Bine v-am găsit, albinuțe hărnicuțe! Astăzi facem o nouă variantă de mucenici moldovenești dintr-un aluat super bun pe care îl puteți folosi tot anul, nu doar pe 9 martie. O să vă explic totul în videoclip, dar acum ingredientele. Pentru 18 bucăți avem nevoie de 1 kg de făină 3 nule de bună calitate, plus încă puțin pentru frământat, 130 de grame de zahăr, 40 de grame de zahăr vanilat, adică 5 pliculețe, 15 grame de sare, 650 de ml de lapte cu 3,5% grăsime, călduț, 125 de grame de unt gras topit, 50 de grame de drojdie proaspătă sau 14 grame drojdie uscată, întotdeauna verificați să nu fie expirată, aproximativ 20 de grame de ulei, câte o lingură de esență de portocală și lămâie, un ou pentru uns, 150 de grame de nucă măcinată, 150 de grame de miere, iar pentru sirop, 150 de grame de zahăr, 350 de ml de apă plus încă puțin, veți vedea pentru ce, câteva felii dintr-o lămâie netratată și un baton mic de scorțișoară. Punem făina într-un bol foarte încăpător. Cea mai bună făină pentru sfințișori este cea de cozonac. Adăugăm zahărul vanilat și sarea. Amestecăm. În laptele călduț adăugăm untul topit, care de asemenea nu trebuie să fie fierbinte, ci doar călduț. Sfărâmăm drojdia în acest lichid și amestecăm până când se dizolvă. Dacă folosiți ou în aluat, tot aici îl adăugați. Scoateți 50 de ml din lapte și puneți un ou sau 3 gălbenușuri. Dar eu vreau să vă arăt acum varianta fără ou, să vedeți cum este. Tot aici punem și aromele. Puteți folosi ce arome doriți, nu neapărat acestea pe care le-am ales eu. Turnăm lichidele peste făină. Amestecăm cu o lingură de lemn până ce aluatul prinde formă. Apoi răsturnăm pe masă. Presărăm făina câtă este nevoie și frământăm. Trebuie să obținem un aluat moale, dar nelipicios. Ca să nu riscăm să folosim prea multă făină și să facem aluatul prea tare, putem să ne ajutăm și de puțin ulei la frământat, dar nu mult, 10-20 de grame. Lucrăm aluatul cel puțin 20 de minute, până devine neted și elastic. Ungem bolul cu puțin ulei și punem aluatul în el cu fața în jos mai întâi, ca să ia puțină grăsime și pe deasupra, apoi îl întoarcem. Acoperim bine cu folie de plastic și îl lăsăm la dospit până ce își triplează volumul. Între timp ne ocupăm de sirop. Punem zahărul într-o crăticioară și peste el puțină apă, doar cât să-l umezim. Nu punem aici din cei 350 de ml specificați în rețetă. Altă apă, da? Fierbem cu focul mare până când zahărul începe să se caramelizeze, pentru că astfel va fi mult mai gustos. Când obținem o culoare brun-aurie frumoasă, turnăm cei 350 de ml de apă și lăsăm să fiarbă un minut până când caramelul este complet dizolvat. Apoi adăugăm 3 felii de lămâie și un baton de scorțișoară. Lăsăm să
stea 10 minute, apoi scoatem lămâia. Ea are același rol ca și la ceai, a crește un pic și dă o aromă subtilă, dar dacă stă prea mult, dă amăreală. Lăsăm deoparte. Acum desumflăm aluatul și îl scoatem pe masă. Îl tăiem în două bucăți. Una din ele o întindem cu sucitorul, iar cealaltă o ținem acoperită până ajungem la ea. Urmărim să obținem o formă pătrățoasă, potrivit de mare și de o grosime uniformă. Împărțim acest pătrat în 9 fâșii, cât de cât egale. Lucrăm cu câte o fâșie odată, iar restul le acoperim. Din fiecare panglică de aluat formăm un fitil foarte lung, de aproximativ 80 de centimetri. După cum vedeți, este foarte ușor să faceți un șnur lung dacă porniți de la fâșii de aluat și nu de la o bilă. Mult mai ușor. Realizăm un opt mare din acest șnur, asta așa doar ca să vedem unde este mijlocul, apoi împletim un covrigel, așa cum vă arăt eu aici. Lipim cele două capete rămase libere, apoi din acest covrigel facem un opt. Îl aranjăm puțin, apăsăm puțin la mijloc și este gata. Așa îi facem pe toți. Opturile formate le punem pe tăvi tapetate cu hârtie de copt. Le acoperim și le mai lăsăm la dospit încă 30 de minute sau până când arată așa. Poleim mucenicii cu ou bătut. Și presărăm cu nucă măcinată. Eu pun nucă acum pentru că vreau să fie și ea coaptă și ce modalitate mai bună decât să o coacem împreună cu mucenicii. Dăm la cuptorul preîncălzit la 180 de grade Celsius timp de aproximativ o jumătate de oră. Poate dura o idee mai mult sau mai puțin în funcție de cuptorul fiecăruia. Așa arată când s-au rumenit. Sunt foarte moi și aromați. Am să desfac unul să vedeți și interiorul, chiar dacă este încă fierbinte. Așa arată. Aluatul este unul foarte pufos și se păstrează așa și a doua zi, chiar dacă nu folosiți ou. Îi lăsăm puțin să se răcească, apoi însiropăm. Siropul este calculat să ajungă pentru ambele tăvi, respectiv 18 bucăți, dar pentru o însiropare mai subtilă. Dacă vă plac foarte însiropați, dublați cantitățile la sirop. Apoi ungem cu miere. Acesta este ultimul pas pentru că nucă au deja. Și gata! Îi putem servi. Aluatul acesta este unul minunat și vă recomand să-l folosiți și în restul anului, nu doar pe 9 martie. Puteți să faceți din el covrici pufoși. Cum vedeți în această poză, există deja o rețetă similară pe canal. Sau mai puteți face gogoși. Am oprit aici 2 coronițe de aluat și le-am prăjit, ca să vedeți și varianta aceasta. Este un aluat chiar foarte bun. Eu sper să-l încercați. Să aveți poftă, dragilor! V-am pupat! Numai bine!